Salut prieteni și am regăsit la un nou episod. Astăzi avem meci cu Bayern München. Un meci foarte greu. Hai să vedem ce o să facem. Noi în continuare avem cariera cu Borussia Dortmund, ok? Pierre-Emerick Aubameyang, cel mai scump jucător al nostru. Robert Lewandowski la Bayern München. Jucăm acasă. Nu cred că nu poate să revină Aubameyang. Dar asta e, hai să vedem ce o să facem în meci. Am văzut că nu joacă cu Manuel Neuer. Nu știu. În fine, nu contează. Primul șut Bayern München, dar și noi șutăm. Două șuturi Bayern München aici. Ce se dă? Se dă penalti pentru Borussia Dortmund, perfect. Avem o șansă, Marco Reus va executa. 1-0, Borussia Dortmund marchează din penalti. Marco Reus, 1-0, minutul 11. Ocazie pentru Borussia Dortmund, Mario Götze, dribbling foarte bun al acestuia. Ce bine lasă. Da, ratăm. Aici ocazie pentru Bayern München. Costa intră în care pentru Thiago, 1-1. Ocaziile se răzbună, am ratat acolo. Bayern München din situația aceasta nu ratează și Thiago face 1-1 pentru Bayern München. Ok. 6. Aici ocazie pentru Borussia Dortmund. O centrare bună, Mario Götze, 2-1. Bine, băi, Götze. Minutul 32, 2-1 pentru Borussia Dortmund. Avem 6 șuturi, 6 pe poartă. Bayern München 8 șuturi, 4 pe poartă. Și este pauză. Hai să vedem pe cine putem să schimbăm. Hai să băgăm pe Dembele aici. Ciudat postul care mi-l arată să-l pun, dar asta este. Hai să vedem. Trebuie să câștigăm acest meci. Din nou șut. Dar Bayern München nu se lasă. Aici ocazie pentru Bayern München. Robben. Pentru Müller. Slab șutul acestuia. Din prima încearcă, dar nu îi reușește șutul. Și Burki apără foarte bine. Burki e un portar foarte bun, mie îmi place. Ok. Haideți, băieții. Ocazie din nou pentru Bayern München. Ce liber. Este Douglas Costa și face 1-1. De ce nu ține acolo pe Douglas Costa sau pe Douglas Costa, în fine? Păcat. Sper să avem ocazie, dar Bayern München, repriza a doua, a fost peste noi. Și așa se termină 2-2. Bye. Asta este. Ok, nu vrem să dăm niciun mesaj. Hai să vedem, să ne dea prima dată punctele, ok. Hai să vedem tabelul competițional. Suntem pe locul 3, 11 puncte, Bayern München 11 puncte, Hertha Berlin 15 puncte. Ok, hai să vedem în continuare. Nu o să facem încă niciun transfer. Ok, dăm mai departe. Aici nu ne interesează. Ok. Și avem meci cu Bayer Leverkusen. Hai să vedem. Avem în deplasare un meci foarte greu cu Bayern München. Hai să vedem. Nu revine Aubameyang, din păcate. Hai să-l băgăm pe Dembele. Așa, ca atacant. Vedem ce o să facă. Ok. Bayer Leverkusen are un portar foarte bun. Mie îmi place Leno. O ocazie aici pentru Bayer Leverkusen. Întoarce bine acolo. Și Burki apără foarte bine, Burki. Prima ocazie pentru Bayer Leverkusen, minutul 2. Haideți, băieții. Dar și noi avem o șansă. Dar apără Leno. Haideți, băieții. 4 șuturi.
și 3 pe poartă. Aici încă o dată Bayer Leverkusen forțează și Rode faultează. Și va vedea cartonașul galben. Asta este. Haideți băieții. Să nu îi lăsăm să câștige acest meci. Ne trebuie 3 puncte, care o să fie foarte importante. Dacă se încurcă Bayern München, intrăm pe a doua poziție. Aici ocazie pentru Borussia Dortmund. Dembele de acolo, dacă era Aubameyang, putea să marcheze. Aubameyang, un super jucător. Și pauză, 0-0. Hai să vedem. Nu fac nicio schimbare. Băi, ce reatare acolo Dembele. Leno, cum am spus, un portar foarte bun. Greu să-l învingi. 6 șuturi, 4 pe poartă, Borussia Dortmund. 2 șuturi, Bayer Leverkusen, 1 pe poartă. Jucă foarte bine Bayer Leverkusen, dar... aici... ce faultează Tah. Ok. Și verde cartonașul roșu. Bayer Leverkusen cu 9 minus. Și face și o schimbare. Joacă în 10 oameni. Avem ocazie să câștigăm. Dar încă o dată. Ce face Burki? Ce gol stupid Burki. De ce dă pasă în centru? Doamne, de ce dă pasă înapoi Burki? Ocazie din nou pentru Bayer Leverkusen. Și 2-0. Burki astăzi foarte slab Burki. Nu este în formă Burki și nu-mi place. Și se termină. Leno, super portar. El este man of the match. 2-0. Umilitor. Și picăm pe locul 4. Dar Bayern München pierde și ea. Și pe locul 2 intră Borussia Mönchengladbach. Ok. Hai să vedem în continuare. Bayern München bate 4-2 Werder Bremen și acum picăm cred că pe poziția 5. Haideți să vedem. Nu, tot pe 4. Suntem la 2 puncte de Borussia Mönchengladbach. Ok. Și noi avem meci în Champions League cu Olympic 2. Dar o să-l... De fapt cu Rostov. Nu știu de ce îmi scrie aici altceva. În fine, oricum o lăsăm pe episodul următor. Dacă ți-a plăcut, nu uita să apeși un like, un share și subscribe. Până data viitoare, toate cele bune, pa, pa!